Codobatura albă, Motacila alba, este o pasăre mică, elegantă, din familia Motacilidae, întâlnită în Europa, Asia și nordul Africii. Preferă habitate deschise, precum pajiști, malurile apelor, terenurile agricole și zonele urbane. Dimensiune: aproximativ 16-19 cm lungime, cu o coadă lungă și subțire. Penaj: predominant alb-negru. Are capul alb cu un petic negru pe gât, spatele gri și aripi negre cu dungi albe. Comportament: este foarte activă, alergând rapid pe sol și balansându-și coada caracteristic. Este adesea văzută căutând insect pe sol. Cântec: scoate sunete scurte, triluri și ciripituri melodioase. Hrana: se hrănește în principal cu insect, dar consumă și semințe sau mici nevertebrate. Reproducere: cuibărește în crăpături de ziduri, sub acoperișuri sau în malurile râurilor. Depune 4-6 ouă, pe care le clocește timp de aproximativ 2 săptămâni. Codobatura albă este considerată un simbol al norocului în multe culturi și este bine adaptată la viața alături de oameni.